Și că bun venit și bine v-am găsit. Bine v-am găsit la un episod de tank.io sau die.io, cum vreți să-i spuneți. Și sunt aici cu Răzvan, filmăm de pe telefonul lui și vreau să ne apucăm de YouTube, nu știm, dar vrem o întrebare. Dacă știți, puteți să ne spuneți cum să ni se vede fața, să ni se vadă fața, că voi când vă uitați nu ne vedeți fața, ne auziți și vedeți cum jucăm. Și Da, am vrea nu, să ne nu se ne vadă și fața, că nu știm cum. Și dacă știți să ne lăsați în comentarii, vă rog Măcar noi. un pătrățel să facem Da. și să se vadă fața la Da, voi. da, să ne se vadă fața nouă. Vă rog frumos, dacă știți. Acum, haide să încep. Dacă v-am spus, eu nu sunt prea priceput. Că îi cam... Mor cam rapid, că nu sunt din ăla expert. Nu știu cum, dar mor rapid. Și Dar stai, ce face asta? controlul e cam greu, îți regenerează viața. Ah, Mai rapid. nu știam. Da, nu știai, vezi. Se duce ăla pe aia, așa cum aș duce eu rapid. O termin pe asta ca să facem level. Hai că facem acușa. Level, deci. Iar acum pe asta, deci ce să ne alegem, sniper? Alegeți tu, că eu Oh my god, oh my god! Deci, ăla Deci, îmi aleg măcar sniper. Uite, vezi, le iau dintr-o bucată. Vezi? Și o să o termin rapid pe asta, din câteva lovituri. Pac. Și trebuie să ne regenereze viața, așa că dau pe regeneration viață și atât. Acum ar trebui să mă duc într-un loc. Am găsit. Ar trebui să mă duc într-un loc în care este așa mai liniștit, dacă mă înțelegeți, ca să nu fie mulți oameni. Da, La mine cel mai liniștit loc este colțul. La mine nu prea. Și Foarte rar film. sper că să ne apreciați dacă vă place. Dacă vă place, nu vă obligăm. Am mai făcut niște clipuri. Care n-au mers așa de bine. Pentru că mers pe roate. Da, pentru că nu știm cum să punem că ăla lui în loc de cum îl cheam Pierre Răzvan și mai cum scrie Adam Carmen. Și pe Mike să nu cheamă Adam Carmen. Adam Carmen? Nu știu de ce scrie așa. Am căutat și pe YouTube. N-am găsit. Așa că Am scris Adam Carmen, nu a fost. nu a fost și nu știu, cred că am scris noi ceva sau nu știm, dar cred că merge așa, că dacă scriem titlul o să... Și acum să fac level 20. Uite, Păi eu am făcut odată level 20 și nu mi-a dat nimic. știu. Oh my god, eu nu știu să mă bat, așa că nu mă criticați. Pac, i-am tras o bucată. Dar mă omoră, o să mă abțin să nu înjur. Dar jocul ăsta mă stresează și mă enervează, dar îmi place. Dar mă enervează. Nu mai lua din astea mici, că alea nu te ajută așa de bine, ia din astea mai mari. Mă enervează că merge încet. Merge așa Când din ai ce, așa. dar nu mă enervează controlul la joc și că eu nu știu să mă bat, că ăștia mă fac praf, chiar Și pe mine, și pe mine. chiar și unul mic m-a făcut. Nu știu cum să mă atac, că nu le scade viață cât trebuie și mă omoră ăilați, așa că asta e cea mai rea chestie, Da, deci, dacă mă înțelegeți. sau dacă v-ați jucat vreodată, căci Și eu nu știam niciodată. Și cred că v-ați jucat. Hai, dă skill. Care vrei? Sniperul. Mie îmi place sniperul. Că dau și eu regeneration. Bă, mi-l fac pe toată. Controlul. Cam.
Uite, ia uite. Îl Și- vezi pe ăsta? Îl vezi pe ăsta? Da. Ia uite, eu ar trebui să-l bat, dar Da. nu pot. Știu. E greu. 4 catrolioane, tu ai 1-6. Și ar trebui să-l batem. Dar nu poate, uite, vedeți? Unii știu să joace, dar nu știu ce. Videoclipul cred că o să mai facem încă 6 minute. Că nu putem să filmăm mai mult de 15. Ia uite, ia uite mă, încă unul cu sniper. Da, și care l-au făcut. Deci, E culmea, cum de... eu cred că știu ceva. Ia uite-l, bă, pe ăsta. Nu, mai bine nu mă duc. Ăsta acum te bate pe tine. Bă, Ba da, pe tine vrea unde? să bage. Unde? Că nu-l văd. Noi am aflat recent de asta. Noi am vrea să postăm provocări nebune, numai că nu ne se vede fața. Și se vede la telefon, nu se vede ce facem. Și asta este prostie. Dacă... Am făcut de 2 ori provocări nebune. Și nu ne-a mers. Se vedea de la telefon, imaginea telefonului și noi doar ne auzeam. Așa că prostie. Și dacă știți voi să ne spuneți. Să ne spuneți, vă rog frumos. Am mai zis asta. Uite, nu mă bag pe ăla care are 5. O să mă bată ăla. Și chiar... hai că vine ăla. Pe mine mă enervează ăia cu 2. Și nici nu-mi place să ai cu 2. Dar nu, ăia cu 2 bat foarte bine. Eu nu zic, eu zic că sniperii sunt cei mai buni. Asta îmi place mie îmi place sniperii. Dar nu, pe mine sniperii nu mă bat chiar așa de perfect, dar ăia cu 2 îmi trag de 3 ori și gata. Ăia cu double tun sau cum s-o chema. Și dacă ne întrebați, Da, eu știu mai bine engleza decât așa. Sunt în clasa a 2-a, trecem în a 3-a. Oh my god, uite, mi-am luat o bucată și pac. Ăla nici nu vrea să mă nimerească. Hai că mi-am să iau din asta. Așa. Și avantajul e că dai cu 2. O să dau așa în toate părțile. Să văd dacă... Lovim pe cineva. Da. Se pare că facem level. Păi dacă lovim cuburi și... Da, pe care nu le vedem. Adică uite pe ăsta. Dar și ele mici uneori te ajută. Foarte rar. Prea rar te ajută. Regeneration. Da, aia care arăta un cerb, ce făcea? Nu știu, N-am cred că înțeles niciodată ce face aia. nici eu nu prea am înțeles, dar Am pus-o de 2 ori din greșeală, am apăsat pe ea. Și... Nu înțeles ce face, deci nimica nu făcea. Regeneration. E alba pe ăsta? Nu. Chiar dacă puteam să-l bat. Nu, ăsta are mai mult, ăsta are 5 și 9, mă face praf ăla cu tunul lui. Și cred că aici vom încheia și noi episodul, chiar dacă a fost mai scurt. Eu mă numesc Cristian și el Răzvan. Pa, pa!